ai făcut american acum, mai haine... Aveai din Austria, apoi... Da, pe alea nu scriau asta. Ia, Zi, ham. Nu, mami, nu, mami. Eu ce frumos! A descoperit, stai că a descoperit-o. A descoperit. Zi, mă strângi, dă-mi-o jos. Foarte frumos. Băi, poză. Dacă filmez. Eu poz așa. Poză, mamă, băi. Să nu-i faci poză. Mă, dar nu zici nimica? Cine? Zi, mama. Ei, zice, dar doar așa când are nevoie de ceva. Nu. Hai, David, hai. David, Hai la zi, mami, da? Da? Eu l-am învățat și pe băiatul americanilor, zice, da, îl certam de mic. Alexuțu, îl cheamă Alex. Alexuțu, eu vorbesc în românește cu el. Nu te mai ascunde, se ascundea și nu-l găseam și intram în panică. El se ascundea. Și certându-le, am spus, uite, cel puțin când te strig, răspundem ca să știu unde ești și să zici da. Și acum strig, Alexuțu, strig după el tocmai din laundry room și l-auzi odată. Da, dar nervos, așa, știi, cu o voce, adică lasă-mă în pace, sunt aici. Și ăla face 2 ani în decembrie. Nu, zice, mama, tata, dar numai când are nevoie de ceva. Da, așa la comandă. Da, butică, mă, băietă, mă, ăsta, mă. Băietul, ești frumoasă, tare ești frumoasă, băietul. Tare ești frumoasă. Eu? Da? Mai. Eu? Normal? Nu, Anca, nu. Ține mami acolo, dințisor. Uite telefonul tău, uite ea. Uite telefonul tău. El vrea să joace. Uite telefonul tău, uite ăsta e tău. Ăla-i stricat, gata? mă. Vorbește băietul așa la ureche. Până vrea să-l desfacă și să face bucăți, să vezi. Îl dă jos. Băi. Uite că și-l pune, ia pune, alo? Alo. Alo? Cât stați aici? Aici unde? În România. România până pe 4 octombrie. Octombrie. Da, plecăm o săptămână în Viena. Și de acolo plecați în America. Nu, tot în România. Venim la aeroport aici. De aici avem bilete. Vă filmez. David. Bărbatul meu, fă poze. Alo. Eu nu-s cu pozele, zic, mai bine filmez că... Hai, faceți loc pe canapea acolo. Păi da. Vrei să-ți la poze? Așa, foarte bine, acolo foarte bine. Ce are băiatul aici, mămica? Filmează la băiat. Măi. Alo, uite. Lasă-mă, Brem, filmez verișori întâi. Dar s-au obișnuit pe orice pune mâna. Dar nu s-au schimbat, deloc nu v-a schimbat, băieți. S-au maturizat așa, l-am filmat pe Ciprian. Cu etichetă de la o pătură și o puneți pe aia la ureche. Zi, o furnică se duce în spate, bagă Ciprian. Măi, duceți-vă mă și mâncați noi. Noi nu mâncam, am mâncat. Struguri. Aruncă-l, David, aruncă-l, gata. Hai, aruncă-l. Dacă mănânc prea mult, o să ajung Ok, și stai pe că ea ai după aia. descoperit butonul. Stai. O știu gras ca eu. Adea, aha. Vorbește, mă, vezi? Dar ia ceartă-l. Ceartă-l să vezi cum îți răspunde înapoi. Eu îl cert pe la micu și face înapoi la mine. Și face și cu mâna, cum fac eu la el așa. La fel. Alo? David, zi mami. Barbarul. Eu zic că e tot. E cam Erica 100 la 9. Bă, dar nu puneți să de voi, mă, Da. Dar cine mai știe? Eu Stai tot așa, ziceam că stai mama așa.